Da, de salutare de lumea și bine v-am regăsit, eu sunt Nadi și azi o să vă prezint poze de când eram eu mic. Da, asta eram în pătuț, tot aici la mine. Aici dormeam. Aici stăteam așa frumos cu ceva, un piș, ceva gen. Aici mă uitam la jucăriile astea. Aici mă jucam. Aici eram... Aici îmi place mie cel mai mult. Aici e tatăl meu, aici e sora mea, aici eram eu. Aici eram fericit. Și aici vorbeam la telefon. Alo, abi, aba? Ia să vă și... Alo. Care îmi plac mie? Asta. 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 Dar câte ai vrei tu aici? Uite-te. Avem vreo 2 ani. Aici. Uite-te. Și asta. Așa. Deci asta eram eu când eram mai mic. Da. Azi mai m-am dus la școală, știu, pentru că a fost frig de dimineață și da. Pa. Și uitați-și pe Timi. Pa.